la scurt timp după divorțul de Elena Vșcu, cu care a fost căsătorit timp de 16 ani. Cerebel trăiește o poveste de dragoste cu Olga Guțanu, o tânără cu 23 de ani mai mică decât el cu toate acestea. Relația lor nu a fost primită cu entuziasm de toți cei apropiați, iar mama Olgăi se numără printre cei mai mari critici ai poveștilor de dragoste. Femeia este sceptică din cauza diferenței de vârstă și a statutului lui Cerebel, de bărbat divorțat, tata al unei fete de 14 ani. Olga, ca să-i spună mamei ei că suntem împreună, ar fi trebuit să-i spună: mamă, știi, sunt împreună cu un bărbat care are 46 de ani, este divorțat și are și un copil de 14 ani. Ei mă cerează doar informația asta ca părinte, ca mamă. Îți imaginezi imediat. În momentul în care zici un bărbat de 46 de ani, divorțat, cu un copil, îți dai seama. Faci profilul unui bărbat din regimul UNEA sau UBRE. N-am cum să condamn treaba asta. Am încercat să stăm cât mai mult pitiți pentru a nu face rău nici acolo. Și pentru ca în direcția aia să vină informația ușor, progresiv, într-o formă de minciuni mai mici. Ceva foarte complicat, să știi, a mărturisit. Relația a fost ținută departe de ochii publicului în primele luni, dar Cerebel recunoaște că tensiunile dintre el și familia Olgăi persistă. Încă nu am cunoscut-o pe mama Olgăi. A fost foarte supărată. Și acum este într-o zonă destul de... până ne cunoaștem. Acum s-au mai liniștit apele pentru că au început să vină din familie, din rude, din prieteni să-i spună: a, păi cum, Cerebel? E un artist, uite ce a făcut, eu sunt fan. Artistul a dezvăluit unde s-a întâlnit prima dată cu tânăra care e iubită de 7 luni. Joia noi mergem la clubul Moto. Avem întâlnirea noastră și într-o joi, cu 2 prieteni de acolo. Am ieșit în centrul vechi și acolo am cunoscut-o pe Olga, într-un bar, într-un pub. În seara aia ne-am cunoscut și apoi ea a plecat 2 săptămâni și m-am mai văzut cu ea apoi, după ce s-a întors. Apoi ușor, ușor, constructiv, ne-am mai văzut, am povestit și am ajuns astăzi aici, când mai avem un pic și facem 7 luni. Olga are 23 de ani, are jumătatea vârstei mele. Mi se pare asta un lucru foarte rar, că sunt foarte puțini în lumea asta care nimeresc efectiv jumătatea pentru că așa s-a nimerit anul ăsta. Sunt 6 luni în care ea este jumătatea mea, matematic vorbind și nu numai matematic vorbind. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.